Asta e mașinuța. O să fac o filmare, să vadă și omul. Ia să vedem, dăm ok. A pornit ușor. Motorul se aude ok. Aici becul ăsta ce e aprins e de la ABS. Trebuie să punem un pic testerul, să vedem. Tapiseria e în condiții bune. Aici avem tapiseria în spate, e dată jos pentru broască. Și broasca aici, jos undeva. Ușa se deschide, dar numai din interior. De-aia am dat jos tapiseria să iau broasca jos. Mergem un pic și pe afară. Aici nici urme de rugină, dar nu-i gata mașina. Tapiseria nu-i roasă, cred că au avut huse. Și la carenaje ruginită sau ceva, nici în spate nu are rugină. Pe aici pe colea cauciucul vezi destul de ok, asta e la fel. Asta e ușa culisantă de la care lipsește broasca, când am dat-o jos.